Ce-a făcut, nene? Vii în casă. Ce-a făcut? Ai lasă dracu de ce? Două. Dansează, hai. Auzi. Ai fost vreodată obligat de maică ta să faci curat? O manci din picioare când te sui pe pas? Păi nu roi afară, nu intra încălzat, că nici o când îmi arătări, au venit mă... Stai mă, primești noi pizza. Baba lui pizza. Ia uite, pizza lui baba. Haide! Însuși, așa! Urmește o dată, mi le scoate, știi? Hai, mamaie! Hai, mamaie, cântă și un pic, hai! Ia cânta ceva! Ce mai vrei, frate? Bag acolo! Chiar mă bagi să făcea cu șef. Îl bag, bă, să mă, când s-o cetat cu șeful meu, să nu știe niciunul, să vezi ce-i filmezi, îl pun acolo, telefon. Hai! Du-te la Nicoleta. Hai, Nicoleta. Bine! Vezi? Hai, fă coca acolo, Hai, hai, hai! Nicoleta. Zâmbește un pic aici. Hai! Lasă-mă. Zâmbește! Zâmbiți, mă rog! Dați aici pizzeria, da, aha. Hai, babă, ia de mănâncă. Gata, o, puieți-o! Spune pe baba când mănâncă. Bă, fac alea să fiu al dreptului. Mamă! La cămin. Bă, chiar? O iau pe... Bă, pulă, nu știu nici de rechet. Imediat cum duci la căminul 3 în pula mea, tirada aia. Bă, oule! Nu știu nici de rechet, bă, dar ne-a pula mea. E de mic căminul 1, căminul 2, nu știu, mamă, bă, ăsta-i căminul 1, căminul 2 și e așa ca să fie în spate, pe general, ăsta e cămin 3, poate, asta e de rechet. Ăla înseamnă cel bun. Dacă iau eu pe căminul 4, o iau înainte și o iau este de rechet. Eu uite pe babă. N-ai cum să babă. Nu, că baba nu vrea. Iar acum mă întorc în satul meu să vedeți că cel mai bun plăcău. Ia-ne-l,
arată proba, mă n-are treabă. Ce flash aici? E ce flash că nu se dă rebab. Hai cu mine, mai să Da? Bagă. Ia fumezi, mă. Sunt supărat, băi! Îl filăm. Ia. Hei! Ia să fii atent că am o melodia asta. Da, frate, nu e tot, băi. Băi, nene, poținești pe magii. Mamă, dar nu ești pe magii. Așa mă dă-vere să-ți mai Băi, trec dar nu poți să ești pe magii. Hai, o pe tine în frele. 7 minute!